discutând și vorbind pe subiectul ăsta, bine, se deschide mintea mult mai mult, se deschid ochii, vezi lucruri dintr-o altă perspectivă. Când sunteți acolo în rai, știind că, nu știu, fiul, fiica dumneavoastră a ajuns în iad, o să puteți să fiți într-o pace și o armonie și fericire eternă? Perfect. Așa. Vă rog, sunteți de acord cu o să presupun că aveți 18 ani dacă aveți copil. Deși la noi în țară nu e neapărat o garanție asta, dar o să presupun că la dumneavoastră e. Și o să vă întreb dacă sunteți de acord cu afirmația deasupra mea. Ok, pot să fiu și în acord și în dezacord. Păi e simplu. Criteriile pentru a diagnostica narcisismul, da, tulburarea de personalitate narcisică, sunt destul de clare. Da, trebuie să întrunească undeva între 5 și 7 elemente, depinde pe cine întrebi, din cele 9 criterii. Aveți dumneavoastră un criteriu pe care nu îl îndeplinește? Nu, le îndeplinește. Da, bun, deci atunci am stabilit că este narcisic. Pare a fi narcisist, pentru că, normal, indirect își cere laude, își cere supunere. Păi bun, și doar de ce? Că de ce nu ar suntem trebui? obligați, nu? Ba da, nu ar trebui, clar. Păi, ba da, ești obligat, că altfel te pedepsește. Te face să ai un anumit comportament și dacă nu ai acel comportament, te pedepsește. Uite, am văzut oameni care nu sunt credincioși și o duc foarte bine. Păi asta nu înseamnă că el și există. Asta e altă discuție. Da, ideea este că, conform Bibliei, dacă ești necredincios, te pedepsește. Asta îți spune. Am citit-o. Super. Și ce părere aveți de ce scrie acolo? Nu trebuie, că nu ești obligat să asculți, ești credincios în felul tău. Poți să ajungi. Ce se întâmplă cu cei care nu cred în Dumnezeu? Eu nu cred în iad. Am înțeles. Deci dumneavoastră credeți doar ce vă place din Biblia aia, nu credeți în ceea ce scrie acolo. Nu cred că există iadul ca și subteran, foc. Și cred cu siguranță. Eu am întrebat altceva. Biblia prezintă iadul ca fiind o tortură eternă. Da? Acum. Da? Bun. Indiferent că e unde e, nu e relevant asta. Relevant este că dacă nu crezi în divinitatea aceasta, vei avea parte de acea tortură eternă. Uite, am și eu o întrebare la noastră. Sunteți mamă. Dacă dumneavoastră ajungeți în rai, când sunteți acolo în rai, știind că, nu știu, fiul, fiica dumneavoastră a ajuns în iad, o să puteți să fiți într-o pace și o armonie și fericire eternă? Sigur că nu. Sigur că nu. Și atunci înseamnă că dacă dumneavoastră ajungeți în rai, o să uitați toată dragostea pe care o aveți față de copilul dumneavoastră? Absolut. Nu. Nu. Am înțeles. Deci cum credeți că o să fie toată situația în momentul în care dumneavoastră ajungeți în rai și copilul dumneavoastră ajunge în iad? Hei, îți mulțumesc mult de tot. Nu m-am gândit. Eu nu știu. Ar fi... Acum, făcând o paranteză, nu cred că o să ajungem în rai. Eu am dat o situație ipotetică, în mod evident. Dar cu siguranță există mame a căror copii au ajuns în iad. Credeți că și ele au ajuns în rai? Dacă există toată treaba asta, credeți că acele mame ar putea să fie fericite în... Că de fapt asta e întrebarea esențială. Nu. Ok? Nu. Normal că nu ar fi fericit un părinte să știe copilul lui în iad. Ok. Deci putem să vedem deja o contradicție cu privire la rai. Da. Okay. Acum, discutând și
vorbind pe subiectul ăsta, bine, se deschide mintea mult mai mult, se deschid ochii, vezi lucruri dintr-o altă perspectivă. Da. Ok. Mai aveți un argument pe care doriți să-l discutăm? Nu. Aștept să le ascult și pe celelalte cu alții din chat.